Salut! Eu sunt Beatrice, bine ați venit la canalul meu. Astăzi vă invit alături de mine să pregătim împreună tort opera, un tort cu o aromă profundă de cafea de origine franceză. Am să vă mărturisesc din start că nu e cel mai simplu tort de pregătit, fiind alcătuit din mai multe etape, dar vă garantez că gustul acestui tort este excepțional. Deși tradițional acest tort se pregătește în formă dreptunghiulară, eu am ales să-l fac în formă rotundă. Deci, haideți să începem! Mai întâi ne vom ocupa de ingredientele uscate. În bolul cu făină adăugăm făină de migdale. Dacă nu dispuneți de făină de migdale unde locuiți, la canalul meu veți găsi un video detaliat despre cum puteți să o pregătiți simplu și ușor acasă. Linkul îl voi lăsa în descripția acestui video. Adăugăm praf de copt împreună cu puțină sare și cafea solubilă. După care amestecăm bine toate ingredientele și le dăm deoparte. În bolul unui mixer adăugăm ouăle și începem să le batem la viteză medie până formează o spumă. După care începem să adăugăm puțin câte puțin 100 de grame de zahăr și extract de vanilie. Când am adăugat tot zahărul, mărim viteza la maxim și lăsăm mixerul să bată ouăle timp de 7-8 minute până compoziția se triplează în volum și devine foarte deschisă la culoare. Cam așa. Compoziția obținută o transferăm în alt bol încăpător, iar în bolul mixerului adăugăm albușuri de ou și un praf de sare. E extrem de important ca bolul să fie curat și uscat, lipsit de orice grăsime, altfel albușurile de ou nu se vor bate. Când albușurile au format o spumă, la fel adăugăm puțin câte puțin 50 de grame de zahăr. Mărim viteza la maxim și lăsăm mixerul să bată până obținem vârfuri lucioase și tare. Cam așa trebuie să arate albușurile noastre, iar acum în bolul cu ouăle bătute vom cerne ingredientele uscate pregătite mai devreme, însă nu totodată, ci de dorit în 2-3 etape, incorporându-le bine cu o spatulă după fiecare adiție. Ingredientele uscate le incorporăm atent cu mișcări largi de jos în sus. În așa mod vom păstra aerul acumulat în interiorul ouălor cât se poate de mult. După ce toate ingredientele uscate au fost incorporate, vom adăuga albușurile bătute în 2-3 etape pentru același motiv de a păstra volumul în blat. Și din nou vom incorpora cu mișcări largi și ușoare de jos în sus. Platul este gata, îl turnăm într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și îl trimitem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 40 de minute sau până când trece testul scobitorii. Tava mea are un diametru de 20 de cm. Platul meu s-a copt în jur de 45 de minute, îl scoatem din tavă și îndepărtăm hârtie de copt, după care îl vom lăsa să se răcească complet la temperatura camerei timp de câteva ore. Iar între timp vom pregăti cafeaua pentru însiroparea tortului și pentru cremă. Într-un vas adăugăm 2 lingurițe de cafea solubilă și turnăm 100 de ml de apă fiartă, amestecând bine cu o lingură. Această cafea va fi folosită pentru ungerea straturilor. În alt vas mai mic, din nou adăugăm 2 lingurițe de cafea solubilă și de data asta turnăm doar 3 linguri de apă fiartă și amestecăm. Această cafea va merge în interiorul cremei. Le lăsăm să se răcească și acum vom pregăti ganașul din ciocolată neagră. Pe o baie de abur vom pune bolul cu ciocolată și turnăm smântâna. Ciocolata o lăsăm pe baia de abur la foc mediu scăzut până se topește complet și se omogenizează cu smântâna.
Amestecăm bine și o luăm de pe baia de abur să se răcească. Iar acum ne vom ocupa de cremă pentru tort. Vom începe cu un sirop. Într-o cratiță turnăm zahăr și puțină apă și le lăsăm să fiarbă până la temperatura de 115 grade. La această etapă veți avea nevoie de un termometru. Între timp, în bolul mixerului adăugăm 5 gălbenușuri de ou și puțin extract de vanilie și pornim mixerul la viteză medie. Gălbenușurile se vor mări puțin în volum, iar când siropul a atins 115 grade, vom scădea viteza mixerului la minim și vom turna încet siropul, având grijă să nu nimerească petelul mixerului. După ce am adăugat siropul, vom mări viteza la maxim și vom lăsa mixerul să mixeze până bolul s-a răcit complet. Gălbenușurile vor deveni aproape albe în culoare și destul de mărite în volum. Iar când bolul nu mai este fierbinte la atingere, vom scade viteza la mediu și începem să adăugăm untul tăiat cu bulețe, câte 1-2 cubulețe la fiecare 20-30 de secunde, astfel încât untul să se încorporeze în cremă înainte de fiecare adiție. Și tot așa până incorporăm toată cantitatea de unt. E foarte important ca untul să fie moale de temperatura camerei. Când am incorporat tot untul, vom adăuga cafeaua din vasul cel mic și vom lăsa mixerul să amestece încă aproximativ 2 minute. Crema obținută o dăm la frigider până suntem gata să asamblăm tortul. Când blatul s-a răcit complet, suntem gata de asamblarea tortului. Blatul l-am tăiat în 3 straturi și mai întâi vom unge primul strat cu cafeaua pregătită mai devreme. Adăugăm puțin din ganașul de ciocolată și îl ungem cu spatula pe toată suprafața. La această etapă vom da primul strat la frigider timp de 10-15 minute, astfel încât ganașul să se întărească un pic înainte de a adăuga crema. După 15 minute, scoatem primul strat de la frigider și adăugăm un strat de cremă, distribuind-o și nivelând-o cu o paletă pe toată suprafața. Adăugăm încă o foaie de blat și de nou o ungem cu cafea. Adăugăm încă puțin ganaș de ciocolată și îl distribuim bine. Iar acum din nou trimitem straturile la frigider pentru încă 10-15 minute ca și acest strat de ganaș să se întărească puțin. După acest timp scoatem tortul și iarăși adăugăm o parte din cremă peste ganașul de ciocolată. La final adăugăm ultima foaie de blat și acoperim tortul cu toată crema rămasă. Pentru un mic decor puteți să acoperiți marginile tortului cu niște fulgi de migdale ca în felul următor. Tortul îl dăm la frigider pentru minim 6 ore sau și mai bine pe noapte, iar ganașul de ciocolată rămas puteți acoperiți suprafața tortului. Eu însă l-am transferat într-un poș de patiserie cu o stea deschisă și l-am dat la frigider împreună cu tortul pentru o noapte întreagă, astfel încât el să se întărească și să putem decora mai ușor tortul cu el. Iar a doua zi am creat cu el așa niște forme de jur împrejur. Iar deasupra am adăugat niște inimioare din ciocolată și am presurat niște ciocolată dată pe răzătoare. Dacă doriți să creați asemenea figuri din ciocolată pentru decorul acestui tort sau pentru orice alt decor, la canal veți găsi un video detaliat despre cum le-am obținut temperând mai întâi ciocolata. Linkul îl voi lăsa în descripția acestui video. Și uite așa, tortul Opera este gata și deși a durat ceva timp să-l creez, pot spune că gustul său a meritat din plin. Este genul de tort care te cucerește din clipa în care l-ai gustat. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi ca de obicei în descripția acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc mult succes în toate creațiile la bucătărie. Poftă bună! Pa, pa!